Îl vede. Hai! Mă lasă și bani. Uite ce ne-ai filmat, vezi? Hai căluț! Niho, niho! Hai, niha, niha! Da, așa e treia. Hai, mă! Așa aici băutură. Jăpuim magazinul, tatăle. Priviți acest tăietor de lemne. Tăietor ilegal de lemne. Hai, tăietorule, taie mai cu talent. Așa, așa, așa. Acum formăm număr. Bun venit la noul episod, adică noul, primul episod din Vocea România. Nu putem începe fără inegalabilul și marele seara. Bine v-am găsit la primul episod din Vocea României. Glumeam. Închide. Aici e ilegal. Lemne. Dita mai Busteanu cu o bărdiță. Hai, Vlad. Nu du-te de față, stai calm. Hai, pludem tăietura. Hai, dă-i! Suntem pe urmele acestor infractori, tăietori de lemn. Nu mai poate, domnul a obosit.